Seria Timpul Caliat, capitolul Frica nu este dușmanul tău, este energie. Episodul 7. Energia ascunsă în frică. Frica este energie. Înainte să fie poveste, înainte să fie interpretare, înainte să fie gând. Este energie în corp, mișcare, activare, intensitate. Problema este că majoritatea oamenilor învață să se teamă de propria activare interioară, de bătăile inimii accelerate, de intensitate, de necunoscutul din interior. Și atunci energia fricii începe să fie blocată, controlată, înghețată, întoarsă împotriva propriei persoane. Dar aceeași energie care poate deveni anxietate poate deveni și vitalitate. Aceeași energie care poate deveni panică poate deveni și expansiune. Diferența nu este energia în sine, ci relația cu ea. Pentru că organismul nu face întotdeauna diferența între frică și entuziasm. Ambele activează, ambele accelerează ritmul inimii, ambele cresc intensitatea. Dar mintea interpretează și interpretarea schimbă experiențe. Aici apare un lucru foarte important. Mulți oameni nu se tem doar de frică. Se tem de intensitate, de faptul că simt mult, de faptul că energia din interior pare prea mare, prea puternică, prea greu de controlat. Și atunci încep să micșoreze. Își reduc spontaneitatea, își reduc dorințele, își reduc expansiunea. Pentru că undeva în interior există asocierea. Dacă mă deschid complet, nu voi putea gestiona. Dar energia nu trebuie eliminată, trebuie direcționată. Pentru că energia blocată devine tensiune. Energia exprimată conștient devine viață, devine creativitate, mișcare, claritate, prezență. Observă ce se întâmplă înaintea momentelor importante din viață, înainte să spui adevărul, înainte să faci o schimbare, înainte să iubești, înainte să crești. Pare frică, dar uneori, ceea ce numești frică este doar energia transformării. Corpul simte că urmează ceva nou, necunoscut, important și se activează. Problema este că mulți oameni interpretează activarea ca un semn că trebuie să se oprească, când de fapt uneori este exact opusul. Uneori corpul nu spune nu merge, ci atenție, aici începe ceva important. Și poate una dintre cele mai mari maturizări este să înveți să stai în această energie fără să fugi imediat de ea, să nu transformi fiecare activare în pericol, să nu reduci fiecare intensitate la anxietate, pentru că viața însăși este energie. Iar un om complet viu nu este lipsit de frică. Este capabil să transforme energia fricii în prezență, în mișcare, în adevăr.